Ce faci, mai? Vezi? Păi de ce? Vaze spălate? Asta-i vaze spălate? Ia uite că e aici, Hei, Păi ce? iar ai început? Păi da, dă-te de cu încolo și Ia vină puțin. Ia De vină ce cu să- ce stai de vorbă cu tine. Ia vină. Păi de ce? Pe unde ai fost? La băutură. Păi tu nu știi că eu nu mai am bani de pâine. Du-te Dacă tu ai dracu. băut bani, Pe ce să muncești? eu Pe ce fac? băutură? Pe băutură Da. muncești. Și copiii ce face? Ce să facă? A? Să muncească. Vai de capul tău, ai Du-te ajuns să dracu crezi. încolo și Pe ce bei? Păi ce? A? Pe Păi ce ce bei? muncesc 100.000? Pe ce bei, mă? Du-te Ce dracu, bă! bei? Lasă-le Pe de ce bei? dracu! Pe ce bei? Eu te dracu, ce? A? Du-te dracu încolo și apă! Știi să dai? Da! Hai că o să vezi tu. Du-te dracu, firea să fii! Ce? Beau! Uite, a? Da, bea. Să vedem mâine de unde o să mai Du-te ce să mai dracu, bea. uite ce aici, ha? Haide, Ia hai, uite! hai, pleacă de aici. Du-te, Pleacă de dracu. aici. Hai, te rog frumos, stai jos acolo. Du-te, pleacă de firea aici. dracu, să Ia fii! uite-te la el. Ia uite-l, mamă, iar e beat. Ce faci? Nu ies! Ești că Da. de Nu ies! Vrei să-ți par toate geamurile astea? E casa mea. Păi cum e casa ta? Eu răspund de ea! Tu ești slugă. Păi cum? Tu ești bun. Păi cum, dracu? Hai, pleacă și mai de aici, te rog frumos! Ce faci, mă? Pleacă de aici! Te rog frumos! Dacă dai tu mine. Pleacă de aici! Dai, bă, de te dracu în gură tu! Nu dai ea. Da, mamă, dai în gură! Stai, mă, cu minte, nu da nea. Stai cu minte, stai cu minte, nu da nea. Păi nu ți-e rușine că e măta? Nu ți-e rușine, nenorocitule? Ridici mâna asupra ei repede. Zi mersi că din cauza ei trăiești. E tare cu ce aici? Păi cum, mai ținut tu? Vreau! Da! Păi dai și ce mai trebuie pe mine? Ia uite, mă comandă pe mine altcineva! Nu. Pleacă, te rog frumos de aici, dă-o dracu de aici, fiera să spele Vasili! Dă-o dracu, să nu mai dă la cafele! Lasă-mă, mamă, în pace! Lasă-mă că sunt bet! Te rog eu frumos, lasă-mă că sunt bet! Da? Uite-ți cu miele nespălate, ia uite, ia uite, ce e aici? E și eu ce fac acum? Păi cum? Păi cum? Ia uite casa ta! Hai mă, du-te dracu și tu cu casa cu tot! Casa ta, ce-ai făcut pentru Ce ea? ta dracu? Nu mă drăcui pe mine, că te gătește. Păi cum? Hai mamă, lasă! Nu ești în stare... Lasă-mă, du-te, te rog eu frumos în colțul ăla, dă-o dracu de aici! Păi nu vreau să mă dau. Păi de ce dă-o dracu? Dă-o dracu cu ăștia cu casa cu tot! Aha, să fii tu și mâine poți să taci în gură. Dar de ce mamă să tac? De ce mă De ce? să taci? He? De ce? He? Zi! Taci! Păi de ce să tac? Păi nu vezi ce un spală la ora 12, spală? Ia și ce spună ție! În ce-mi momentul spui de tu? față, dacă nu mai găsești odată vazile spălate, ți le spar pe tot! Mai du-te nițel pe la cârciumă, Păi, poate ai vrei să mă terminat. duc acum pe la cârciumă? Poate ai terminat de băut ce ai băut până acum. Cine? Poate ai Păi terminat lasă, ce ai bea, cumpărat. uite, ia uite, mă vreau, O să de ce fac nu și eu tac? ca tine. Nu mai fac mâncare, Da. nu mai spăl, Așa. nu mai fac absolut nimic. Stau și eu. Da. Și o să mă duc să-mi Da. cumpăr și eu ceva de băutură. Da, bea! Da. Și ce faci dacă bei? Păi să vedem Să unde vedem unde ajungem. ajungem. Păi să vedem unde ajungem. Uite, vine copiii la joc, ce le pui să mănânce, bă? Lasă să mănânci. Adăm să le fac Ce, mâncare. eu de ori să le aduc? Gratuită. De la plică? Gratuită. Dacă n-ai fost în stare să-i țin, de ce ai făcut? Păi, De ce nu de ce mi-ai nu zis? De ce nu mi-ai zis, păi femeie, tu nu faci niciun copil pentru că eu nu sunt. Păi Eu dacă muncesc tu și mănânc stai și beau. cu- Între timp, Florin și Georgiana sosesc de la școală. Ilie îi întâmpină așa cum știe el mai bine. Ați venit la școală, mă? Ia-te, lasă copiii în pace. Ce ai învățat la școală, mă? Ia stai, ce ai învățat la școală, mă? Stai Ia uite, așa. ia, lasă copilul în pace. Ce ai învățat la școală, Lasă mă? copiii în pace. Ce ai făcut la școală azi? Am scris. Ce ai Ce scris? ai scris, mă? Ia zi, spune și mie ce ai scris. Ce te interesează? Nu te mai uita la el, lasă-l în pace, Spune vezi și că mie nu ce ai e scris, mă. sănătos. Vorbești cu mine. Arată și ia mie zi. A caietele. scris A? băutura. Arată și Ia mie zi. caietele, mă. Arată și mie Măi, caietele. Ilie, lasă-i în pace. Tu nu te ocupi cu educația copiilor, Dar ce mai întâi interesează pe tine? ocupă-te de educația ta. Nu știi nici cum te cheamă cu buletinul, cum? mă, Eu că te uite, ocupi de ce beau copii. ea? Ia uite, mamă, ce bea tac tu. Coniac, tată, beau. Băuturi scumpe. Da, Da. nu mai... Permite. Și voi ați avut ceva bani azi la Ia școală? arată și mie, fă caietele. Ia-te coace, ia-te coace, ia-tu fă caietele coace. Arată-le. Hei, lasă fata în pace. Bă, du-te dracu, Lasă că mâine fata în du-te pace de acolo, cea. nesimțit ce ești. Lasă fata în pace. O duc la bar să beau. Da, du-te de mai bea. Aha, poate îți mai dă cineva pe datorie Păi ca dacă să mai vezi dă tu. ce? Da, Ia da. uite-te, măi, frate.
În spatele acestor certuri se ascunde o adevărată dramă. Doi copii mici sunt terorizați de un tată alcoolic. Noroc că Mihaela găsește timpul și răbdarea de a avea grijă de micuți. Între timp, Melania, fiica cea mare, îl culege pe Ilie de la cârciumă și l aduce acasă. Uite, mă, pe tata l-am găsit la cârciumă, a venit, a fost să bea. Lasă-l, mamă, să bea. Ce să facă și el toată ziua? Ce ai citit acolo? E treaba ta? Ia să văd eu, ia să văd eu. du-te de aici, pleacă de aici, hai, du-te. Păi, dă-te. Pleacă de aici. Stai, dă-te la o parte de aici. De ce să mă dau la Haide, te parte? rog frumos, vreau să fac lecțiile copiii. De ce? Atunci vine noaptea, Da. pe întuneric, copiii sunt obosiți, vreau și eu să fac... Uite, copilul ăsta astăzi n-a avut caiete. Și dacă nu N-a are avut ce are? caiete. Păi și eu ce fac? De unde? Uite, Georgiana nu are. E 10.000 un caiet. Păi de unde să-i dau? Era rai... Muncesc pe o zi pe alta. Banii ai în buzunare. De unde să am, tată, niciun ban în buzunar? Da. Tu mereu bei. Ia zi, Mihaelu, Da. banii pe butelie ce faci? Asta e treaba mea? E treaba ta, a bărbatului să aducă banii Păi de în unde? casă. Păi tu pe ce ai băut? Pe ce ai băut tu, mă? A? Păi Îmi du-te, spui și du-te. mie de unde ai avut bani? Ce faci, mă? Ce faci, mă? Du-te, mă, de aici, de nenorocit. Pleacă, mă, de aici. Pleacă de aici. Aha. Te sar la mine. Lasă-o! Uite, eu te iau. Lasă-o! Te, mă, de aici, te culcă. El de plus că nu mai așa să faci. Lasă-o! Te, mă, de aici. Că dacă pui mâna pe copii cu copiii ăștia, tot să dea draci, dacă nu te leg și te ține aici până dor. Ești dracu afară. Du-te și dai mâncare la porcul ăla care le-ai cumpărat. Hai, pleacă de aici. Pleacă de aici, Pleacă de aici. puțină. Pleacă de aici că pun cu copiii pe tine. Hai, hai, hai. Pleacă, bă. Du-te, mă, de aici, nu dat-o în mine. Gata! Ascultă aici la mine, să te închini. Ai înțeles? Să nu ridici mâna asupra mea. Să nu ridici, că eu îți dau să mănânci. Cum Nu mă mi-aduci tu tu să mie. dai Da, să da, da. Eu muncesc, mă, nu tu. Acolo. Hai și Muncești tu. culcă-te. Ia stai un pic acolo să Ia discutăm zi, cu tine. zi. Ce ai făcut tu pe ziua de azi? Am băut. Ai băut. Da. Întreabă copiii tăi. Așa. Au avut bani la școală să mănânce? Păi dacă n-a avut ce Ce face? ați mâncat mama astăzi la școală? Corn și cu laptele. Toți copiii pleacă cu suc. Așa. Toți copiii pleacă cu pachete la Zi. ei. Ai tăi n-au nici măcar un sandwich cu pâine cu margarină, nu? Ce mă interesează Dar pe ce- mine? Păi cum adică ce te interesează pe tine? A? Până Eu- când mă o duci așa? Până când? Du-te, dracu, Până bă, când? șefă. Eu sunt bolnavă, sunt terminată. Să mă Da. duc la doctor, nu pot să mă duc. Da. Că banii eu trebuie să mă gândesc la copii, să Păi le dau cum? să pună pe masă, să-ți dau ție bani de Păi țigări, da. să-ți dau ție bani de băutură Păi și da. să spun să mănânci, că tu mănânci că șap. Păi și dacă mănânci, ce Nu? face? Dacă nu te duci să muncești, Așa. eu mâncare în față nu-ți mai pun. Ei, și dacă Să nu mai vedem pun, ce ce să faci? faci. Unde o să te duci? O să te duci să dai la cineva cu parul Nu, în cap? păi A? de ce să dau? Îmi spui? Bă, du-te, dracu, că mă Te- enervezi. Hai, du-te. Te culcă. Culcă-te Ce să mă acolo. duc? Mă duc să beau. Haide, te culcă acolo. Hai să mănânce, că nu ești dat, da? Cine e? Hai, du-te, tu! Eu să nu... Du-te! Da, Du-te, măta. Florine, adu-mi un pahar cu apă, Mă mă. duc ca ea. Mă obosești că sunt bolnavă. Păi cum? Ești Dumnezeu bolnavă, mă știe ești cum. hoață. Sunt hoață. Da. Să dea Dumnezeu să te faci și tu la fel. Da, ești hoață. De hoț ca și mine. Tu ești cheltuiala cea mai mare în casa asta. Normal că sunt. Nu ai niciun venit, nu aduci Dacă- nimic, în schimb faci consumație cât pentru 5. Da. Dar de eu omor pe măta acum. Mă Dar ce omor omor pe cu mine. mătaia? Zi mersi că n-am plecat ca altele să-ți fi lăsat copiii pe cap și de să-mi unde fi să pus pleci? coada pe spinare. N-ai cum. Unde? Cu Dumnezeu înainte. Mă duc să beau și beau în Și eu o să continuare. vin după tine și să Ei. vezi ce râs să-ți fac. Ce să faci tu fără mie râs? Și am să mă duc din magazin în Ah. magazin să umblu să spun că să nu-ți mai dea să bei. Te dracu că dacă dau una nu te paralizezi Hai acum. cu minte, Ili. Câți ani o să mai 100 apuci? de ani La trebuie. băutura care o bei Da. tu, câte 1,5 kg O să beau de și alcool 7. pe zi, Da. nu duci. Hai, dă-te dracu acolo, e bine, dracu, să fie. Eu te dracu ce ești. Este nu mă apuca pe mine de picioare, că trebuie să dea draci, să mă trag cu dinții. Păi tu crezi că a mine pun piciorul pe gât, o să dea draci dacă nu te omor cu mâinile mele? Mă duc și în pușcărie, dar știu că scap și copii de tine. Gata, Bine, vreau să termină-te! fii. Aha, da. Stai Te aici pui cu mine? acasă. Te pui cu mine tu. A? Omor de tot. Mă vezi mai mică și mai slabă, te Hai pui că cu omor de mine? tot. Hai de capul tău. În apărarea mea sare copiina ta. Mihaela îl pedepsește pe Ilie vărsându-i băutura. Bărbatul se înfurie și mai tare. Dă-mi sticla coace, dă-te dracu cu așa. Dă sticla coace, dă sticla aia. Dă coace să beau, dă coace. Ia de mai bea acum, aha. Dă une cu așa. Du-te, mă, de aici. Dă-te fire de picu. Du-te, mă, nu mai face așa, potolește-te ce Îți ai, fac toate seamănă, tot. Dă-te dracu cu așa.
Uite-le. Ia dracu cu așa. Du-te mă de aici, că mai obosit, pleacă de aici. Du-te bine, de Du-te, Hai mă. că du-te dracu de aici. Gata! Lasă, du-te dracu cu așa. Moții, mă, că te omor de Stai tot. mă, cu minte că dau telefon la salvare, devine urgența de Pleacă, du-te dracu la cu așa. dezalcoolizare. Pleacă, du-te dracu, pleacă mamă și tu, pleacă de aici. Du-te, mamă, să nu te lovească, lasă-l Pleacă de face. aici, pleacă, Stai mă acolo, mă. Gata, mă. Lasă, pleacă de aici, pleacă de aici. Stai mă acolo. Pleacă, moții, mă, Anul ăsta. Bă, du-te bine. uite că scos cei mai rău din om. Pleacă, pleacă, cu omor de tot. Cu omor. Moții, mă, pleacă tu cu omor de tot. Mă, noi nu suntem băuți. Omor de tot, bine, stai, să fiți. Hai să vedem care e mai al dracu dintre noi doi. Du-te, Să mai mică și crezi că să mai proastă. A? pleacă mama de aici, Vede că am eu pleacă mama de aici, făcut-o. îți dau Ce făceai, mă? O ți iau într-una? unul cu tăi, dar ție una mea, Uite-l, mă! Uite-l, stai acolo jos. Acolo stai. pleacă, cu omor de tot. Uite-l. Stai Plecă. că lovești fata, mă. Pleacă de aici, cu omor de tot. Stai, omor. Pleacă de aici. Plecați. Oarba după tine de nenorocit. Lasă-l, Melanie, mă. Lasă-l în pace. Pleacă de aici. Lasă-l, Pleacă de hai, aici, hai, lasă-l. marți de aici. Lasă-l în pace. Ce fac, dă-mi dracu, ce Hai, Dumnezeu? lasă-l, hai, intră în casă. Pleacă de aici. Intră în casă și lasă-l, că cu ăștia îți mănânci viața. Pleacă de aici. Îți mănânci viața și tot degeaba. 3 generații se luptă cu un singur om. Mama, fiica și bunica nu reușesc să-l domolească pe furiosul Ilie. Rămas fără alcool, bărbatul are nevoie disperată de bani. Mamă, am văzut că nenorocită aia a fost cu ziua. Unde sunt banii aia? Eu sunt eu, mă, cu ce m-am găsit. Unde vrei, unde e banii? Nu știu eu, Păi cum nu știi? nu știu. Nu știu niciun bani eu. Cum nu știi? Dă-te la o parte de aici, că trebuie să-i găsesc. Asta m-a dat. Lasă-mă că trebuie să-i găsesc eu. Cu dulapurile astea, văd eu cum le găsesc. Pleacă de aici, lasă-mă. Pleacă de aici, uite că ai găsit. Mă duc să beau, dă-o ei. O să beau. Să ții tu așa mâine bani. Să vezi ce omor cum ai venit acasă. Al dracu să ții tu așa mâine. Ce trag eu ție? Ia, ce s-a luat? Ce-a luat? Bani. Tira la al cu să fie astăzi și mâine cu norocului. Cum mai mama a luat banii? Păi și eu ce fac acum? Tira la cu să fie, mă duc acum să muncesc o zi întreagă pe degeaba. Că mi-a tu. Tira la să fie ce-mi face noi, că numai așa știe să facă. Unde mă ajungem, măi, mamă? Unde ajungem noi? Unde ajungem? Că mai multe sapa de lemn care suntem, nu mai știu ce să mai fac. Toți copiii sunt îmbrăcați, toți copiii pleacă cu părinții la Boran să-i îmbrace. Eu ce le fac la ei mei? Mai așa mă întreabă, mamă, n-am cu ce să mă încalț, n-am cu ce să mă îmbrac. Vine acum și acum o să vină să spună ce mănânc și eu, asta știe să întrebe. Ce mănâncă el? Niciodată nu s-a interesat să spună măcar ce mâncăm noi, ce mănânc eu. 3 prin pe zi mănâncă. Eu n-am mâncat de ieri. De ieri n-am mâncat. Stai, o să mai fie zile dintre astea. Mihaela e disperată. A ajuns într-un moment în care pur și simplu nu mai știe ce să facă. Surprinzător, salvarea vine de la micuța Georgiana, care, impresionată de lacrimile mamei, se hotărăște să apeleze la consilierul de urgență. Ca de fiecare dată, Irina Petrea răspunde prompt solicitării și sosește la locul faptei. Irina Petrea. Ce s-a întâmplat? M-a chemat Da, fetiță, Georgiana. Georgiana a sunat la dumneavoastră multe, doamne. Vă rog, mă luați la Stai, Mihaela, stai și tu jos, te rog. mulțumesc. Orice face, pe unde muncește și chiar dacă muncesc eu, vine ia banii. Ia banii, se duce la băutură, nu-l interesează de copii, nu-l interesează de nimeni. Cine muncește, tu, Mihaela? Mai mult eu, Deci tu aduci bani în casă. mai mult eu. Și pensia... Pensia bătrânei, alocația, suplimentul și mai avem un ajutor social, să spunem că am 6 milioane pe 6 iși. Deci ar veni 1 milion de persoană, da. Banii se duc pe Mai mult băutură. pe băutură. Băutură, țigările lui, ba mă face mă face panoramă, mă face în tot felul. Nu pot să mă duc la ședință, la școală, pentru că îmi scoate ochii și în casă sunt urmărită. De ce crezi că face lucrul? Gelozie, nu știu, probabil că diferența de vârstă. Cum de-a ajuns să bea atât de mult? Ce s-a întâmplat? Și cum de-a ajuns să nu lucreze deloc? Bine,
Când bei prea mult, nu mai poți să mai Nu faci lucrează, serviciu. probabil că și din cauza că s-a obișnuit că mă duc eu într-una și mă descurc. Știe că cineva este în spatele lui și Are spatele asigurat. este asigurat, da. De cât timp suporți lucrurile astea? Sunt ani de zile. Ani de zile, hai să spunem așa, 8 ani, să 8 spunem, ani? da. Și în 8 ani de zile, dacă ai văzut că strategia nu-i tăcerea, n-ai încercat să faci altceva? Violența, am încercat-o și pe asta cu el, deci am ripostat pentru că el a devenit într-un timp foarte violent, mi-a dat una în cap de m-a lăsat jos și atunci am încercat să mă apăr și să sar eu la el. La altceva te-ai mai gândit? La dezalcoolizare. Păi și credeți că o să vrea să le iau de mână, să mă duc cu el? Nu. A fost o perioadă, câțiva ani buni, care nu a băut. Spunea să rămână și la copiii care treceau pe drum. În momentul în care, da, foarte politicos și cu mine era, dar a început să bea mult, foarte mult, poate exagerat. Mihaela e conștientă că alcoolul i-a luat mințile soțului ei. Consilierul de urgență va avea o misiune foarte dificilă. Între timp, Ilie e prezent la datorie în cârciuma din sat. Geta, pune și mie o par de vodcă. Ia pune banii nevastă mea. Uite, poftim. Pune și ia pune 2 dracu de aici. Nu e frumos. De ce? Bei când se poate. Să ducă de aici cu ziua. Hai mă că nu e frumos ce vorbi. De ce să... Asta e o vorbă care nu e... M-am dus acasă, am controlat-o pe certare pe aia. Ce să mai te... Un păhărel de băutură aprinde din nou furia lui Ilie. Val Vârtej se îndreaptă către casă pentru a-și vărsa nervii pe Mihaela. De unde vii, mă? De la băutură, bă. Aveam niște bani acolo care i-am luat. Și unde sunt? Unde? Ia, Dă-te mă, de unde? Unde sunt banii, mă? I-am băut, bă. Păi cum să-i bei banii? Da. Tu nu știi că trebuie să vină copiii de De la ce? școală. Eu Uite, ce m-am fac? 20.000. Mai 20.000 din 200.000. Îi rup, păi de Da. ce? Muncești tu Păi pentru cum? ei? Da. A? Tu Nu te muncești morți, ca mă, să-ți dau să mănânci. Nu Dai te în morți, să mă, dai de în aici. mine acum, acum vezi că sunt singură. Uite, Ia cu cine e uite-te la singură, el. bă? A? Cu cine e singură, De bă? ce faci așa? Cu cine e singură, bă? Cu cine e singură? Nu da așa tare, Ilie. Zi, cu cine e singură? Zi, cu cine e singură? Sunt cu mama acasă Da. acum și nu sunt cu copiii, nu? Du-o dracu de aici. Du-te mă de aici. Pleacă de aici. Pleacă-te Pleacă de dracu de aici, că te aici. pui jos. Du-te Pleacă la de gura aici. asta pe firea. Lasă apă să muncesc. Da. Lasă-l, mamă. Ia uite, ia du-te Păi și acolo. pentru ce să sapă în Pentru grădină? ce? Ce pun? Am ce să pun Da, în grădină? du-te Ce? mă cu ziua. Văd că De ești ce? beat. Ești Eu beat beat? și ai furat banii din casă Da, și te și duci dacă și am furat, băut. te Efectiv. nu te dracu de aici, firea de pix. Ilie, La porc ai dat de ce să dau eu la porc? E atât de beat încât nici nu observă prezența Irinei Petrea. După ce și-a bruscat nevasta, bărbatul caută alte îndeletniciri pentru a-și vărsa furia. Lăsați-l acum în pace, lăsați-l în pace că e prea stănit și a băut. Nu rezolvăm nimica, nu rezolvați absolut nimic acum dacă îl certați, dacă îl loviți. Îi dea morți, adică te tai și pe tine acum. Parci gata, morți, să... Băga mea gata, mătii. Uite, în gură te... Gata, te rog frumos, hai, liniștește-te acum, De ce? gata, da? Vino încoace să storn apă, să te speli pe mâinile Pe alea. mine? Hai. Băi, să întorc asta, că Bine, lasă, nu-mi turna, haide să storne. morții să... Du-te de aici. Fiu Ce? calmă Pe și mine? să te ajut să te speli pe mâini, da? Du-te de aici. Ilie, Da, doamnă, zi. Ilie, pe mine m-a chemat aici o fetiță, Așa. a ta, care e foarte speriată. Da. Eu cred că acum nu-i momentul să discutăm. Da, zi, doamnă. Ești un pic cam stârnit. preziceți. Hai Să respecte. să ne liniștim un Cu pic mine cu nu toții. aveți cum. N-am cum ce să N-aveți discut. cum. De ce să Păi, nu? pentru că e... Așa. Și nu poate să facă ce îi spun eu. Am înțeles. Haide să stai liniștit un pic. Și aștept Să să vedem ne- ce asta, să te liniștești ca să poți să vorbești cu doamna Irina, care a venit și n-a De văzut ce pe mi-a nimeni. adus bă, oamenii ăștia pe Păi, cap mie? Nu Ca ea. să... Nu am dat eu telefon. Dar cine a dat telefon, bă? Georgiana. Georgiana a dat telefon. Georgiana? Da. De ce? Ca să vină să... Păi mă face de în gură pe Nu, Ilie, nu te face nimeni de râs. Hai să ne liniștim Cum și adică să... mă face de sunt tosta, ideea să mă dracu. Aude copiii cum vine la școală. Tata, ce vă dau să mâncați? Plecați. Da, ne dai tu să vă Da.
Bună ziua. Tu ești Georgiana, da? Îmi pare bine, Georgiana, da. Rău că n-am întâlnit în condițiile astea. Și tu ești? Florin. Îmi pare bine, Florin, deși aș fi vrut să fie altfel. Tată, tu ai chemat-o pe doamna Irina? Da. De ce? Ca să ne ajute. De ce? Cu ce să vă ajute? Lasă copiii în pace. Haideți, mamă. Da? Să stăm cu doamna Irina? Da. Și o să stăm un pic de vorbă cu ei, da. O să stau de vorbă și cu Ilie după ce se liniștește Ilie. Păi bine, nu mă liniștiți, doamnă. Dar nu vreau să vă liniștesc eu, vreau să vă liniștiți singur. Pot să mă duc să mă culc. Mai bine. Și pe urmă discutăm. Da, doamnă. Bine atunci, Ilie. Ilie face ce trebuia să facă de mult. Se culcă. Consilierul de urgență profită de momentul de liniște și stă de vorbă cu copiii. Ce cumințori sunt ei? Ce ați făcut azi la școală? Cum a mers? Bine. Bine? Da. De ce m-ai chemat, Georgiana? Ca să ne ajutați. De ce? Ți-e teamă de ceea ce se întâmplă? Da. Ți-e teamă? Bună ziua. Bună, Melania. Irina Petrasant. Îmi pare bine. Uite, tocmai vorbeam cu Georgiana despre ceea ce se întâmplă. Și am spunea că îi se face frică atunci când se întâmplă toate lucrurile astea. Tu ce simți? Că am un tată prea nebun, că o bate pe mami tot timpul. Ne ceartă, ne drăcuie. Tu ce faci, Florin, când se întâmplă toate lucrurile astea? Îmi faci. Îl bați și tu? Sari și tu la bătaie? Da. Ți-e frică că s-ar putea întâmpla ceva cu mami? Da. Drăguță de mine. Acum să vă lasă pe pas, că ați venit de la școală. Le pui masa, Mihaela? Ce masă să le pun dacă am luat bani? Nu am decât pâine. Copiii sunt traumatizați de situația din casă. Mai mult decât atât, acum nu mai au nici ce mânca. Ilie, în schimb, se trezește cu forțe proaspete. Ce ai făcut de mâncare la copii, fă? Păi ce să le fac de mâncare? Uite, pâine. De ce? Dacă n-au Pâine goală? Păi, Să fii. de ce să fie? De? De ce să fie? De ce mă drăcui? A? Voi, plecați la muncă și voi toți. Tu trimis copiii la muncă? Da. Cum îi trimis la muncă? La muncă. Tot. Te fii aia să fii. Du-te, mă, de aici și stai acolo și te culcă, potolește-te, mă. Potolește-te, mă, că scoți cei mai rău din om, mă. Iute-te la el. Stai, mă, cu minte. Eu te dracu ce ești. Eu te dracu ce ești. Stai, mă, cu minte, nu mai da E bună, tată. E bună. Potolește-te. Bă, dracu, care ai fost originară. Firea să fii. Lăsați-mă, tată, lăsați-mă că e afară din casă. Ieși afară din casă. Ieși afară din casă. Ce să dai în copil? Să nu dai în copil. O, trecu, aici, cu să fie. Da, copii, viața aia, să fii de Ilie. Lăsați-mă, doamnă, în pace. Asta e o ordinară. O să-mi spui după ce ne liniștim. Lăsați-mă, doamnă, în Nu te-ai pace. liniștit destul, Ilie. Nu m-am liniștit, doamnă. Să tot de ziua bea cafea Așa, și ceară la țigare așa. și copiii mor de foame în casă. Noi avem ceva să mâncăm? Păi tu, da, e să întrebă măta. De ce să întrebăm? Păi de ce ai luat banii și ai băut? Că am vrut eu. Da, că ai vrut mereu vrei. Da, și dacă vreau, ce face? Duceți-vă dracu și voi la muncă. Păi De ce să meargă la școală? merge la școală. Și să mai și muncească? Da, să muncească. Dă-i dracu încolo și aia. Dar tu muncești, Ilie? Nu muncesc, mă duc cu ziua. Păi tata știi să bei. Asta. Și dacă beau ce face? Bei toată ziua. Aha. Dacă îi trimiți acum la muncă, nu mai au timp să învețe. Nu, are, doamnă, are. Ce? Are timp să și învețe și să ducă la muncă. Îi poți ajuta mergând și tu la muncă? Dacă pot, îi ajut. Dacă nu, mă duc și beau și pot să-i ajut cu altceva. Cu ce? Cu 10.000, 20.000, dacă se duce la școală, eu îi cer lui mama bani. Care mama? Mama ta? Da, Păi și ea de unde îți dă bani? dăm pensia ei. Am Că înțeles. ea e, zice, și bea cafea. Pe fiecare dimineață se la centru și ia cafea. Pe fiecare zi, cafea, țigare. Deci nevasta ta e o nenorocită pentru că bea cafea și fumează. Da, dumneavoastră... Mama ta e o nenorocită pentru că fumează și bea cafea. Asta e ceea ce te deranjează pe tine cel mai tare? Că ei beau cafele și fumează? Da, o dracu, și una alta. Da, ai prins-o cu cineva, că mi-ai spus lucrul ăsta de nu știu câte ori. Ai prins-o cu cineva?
ai un motiv serios sau pur și simplu n-ai ce să-i spui, n-ai ce să-i reproșezi și atunci îi reproșezi lucrul ăsta. Dacă o prind odată, vai de mama ei. Deci n-ai prins-o niciodată. O oprim, trebuie să o oprim. Din cauza băuturii, Ilie este incoerent. Consilierul de urgență reușește cu greu să stabilească un dialog cu el. După ce a stat de vorbă cu soțul, Irina Petrea discută cu soția. Părerea mea, sinceră, că dacă el nu vrea să se lasă de băutură, nu mai are niciun fel de motiv să se schimbe, e destul de greu, pentru că nu poți să-l duci cu forța la dezalcoolizare. Da. Nu poți să-l forțezi pe om să schimbe ceva. Da. Și atunci trebuie tu să schimbi un pic strategia. Gina, poți să vii puțin? Uite, am și eu o rugăminte la tine, că am avut și eu, am luat de la Tața Badea, de la Sapă, de la Vie 200.000, mi-a găsit și s-a dus și a băut. Mea mi-era toată baza. Iar ne-am certat, ca de obicei. Tot satul știe. Cu banii împrumutați, Mihaela și Irina cumpără de mâncare. Ce luat de mâncare? Mâncare. Am luat varză, am luat morcove, am luat cartofi, ceapă. Păi ce să vezi? Ia, Ile, Uite-le dar aici, poți să și ții în brațe, ca să vezi cât de grea. Că am cărat-o eu. Da? Da. Asta nu e cauți? mâncare, domn. Ba, Dar ce? cum să nu, Ilie? Ba nu e mâncare, ia să vă și pe aia, da? Dar ce e mâncare? Ia să Am văd. luat pentru tocană și pentru varză. Da? Da? Și pe aia, da? Asta lasă că ciorbă. sunt merele la copii. Hai, depotolește-te și lasă-mă, Ia, că nu pune- faci tu mie control acum Ia, la mâncare. pune-te mâini și eu Mi-ai pe- dat tu mie bani să iau mâncare, să-mi faci control în pungi? Ilie nu aduce niciun ban în casă și nu cumpără niciodată de mâncare. În schimb, se pricepe de minune să critique și să ceară. Dar mie mi-a luat ceva băutură? Păi eu mă duc să împrumut bani ca să-ți cumpăr ție băutură? Trebuia să-mi iei și mie ceva băutură. Du-te mă de aici, pleacă de aici și lasă-mă să mă apuc să fac mâncare, că sunt copiii Hai, fă nemâncați. mâncare, fă. Ieși, pleacă de aici, te rog frumos, ieși afară. Hai să văd eu. Mă, Mâncare. te rog frumos, Hai. lasă-mă să fac mâncare la copii. Hai, fă mâncare. Mă, dai înțeles ce am vorbit eu, că mie mi s-a urât de tine. După ce că mă duc, ca aia miloaga, o Da, loagă, să și? mă împrumut la lume, Așa. pentru astea, tu vii acasă și mă întrebi pe mine de ce nu ți-au băutură? Vii și îmi faci mie control. Ia să văd ce mâncare. Du-te de aici, du-te, pleacă de aici, că stau cu ceapa asta în casă. Pleacă de Pleacă de aici, ieși. Pleacă de aici. Sau du-te și stai acolo jos și asistă. Hai, te rog frumos, hai, stai acolo. Stai acolo, du-te de nenorocit și de nesimțit ce ești. Că n-am văzut pramati așa rea și nenorocită ca tine. Mare panoramă ești. Panaram? De ce sunt panaram? De ce mă faci tu pe mine? Panaramă, mă, nenorocitule. De ce mă faci tu? De ce mă faci tu pe mine? Panaramă, pe mine s-a urât? De ce mă faci tu pe mine panaramă, mă, cu cine mai prind? Băi, singure, nenorocitul, alcoolistule. Criminalule, du-te dracu de aici, nenorocit. Pleacă din fața mea să-mi trebuie. Ieși afară de aici de lângă mine! Ieși afară de lângă mine și lasă! Ieși afară de lângă mine! Ieși afară! Ieși mă de lângă mine de afară! Ieși afară! Ieși afară că fac o criză de zau cu ceva în cap! Ieși afară de aici! Ce să mă omor? Hai, bă, dar băuturul nu mi-a adus și mie ceva. Aoleu, pleacă! Vă rog frumos, scoteți-l de lângă mine. Dacă mai spune de băutură, îi dau cu ceva în cap. Să nu mai aud. Ieși mă afară! Hai, Să văd ce umor îți dau ție. Îmi dai omor. stai, că nu ne luăm la bătaie. Am bodyguards cu mine. Care bodyguard? Uite, mama, copiii. Nu, dar nu trebuie să intre și pe Mihaela. Mă vezi că sunt singură de asta. Cum adică Faci așa. singură? Păi cu cine sunt? Ili, Te rog eu frumos, te duci să-mi iei băutură. nu mai are bani, îți spun eu. că Ultimul toți banii leu. pe mâncare. De unde e împrumutat? I-am împrumutat de la Gina. De la Gina? Da. Să ducă să-mi ia și de la băutură, Gina. Taci, închide gura. Închide gura că scoți cei mai rău din om. Închide gura. Aoleu. Gata, ajunge. Te-o omor de tot. Ai spus o dată, de două, de 9 ori. Închide gura. Închide gura, că îți sar în gât. Mihaela, liniștește-te, Bine. faci ție rău. N-ai cum să... Îți sar în gât, te rog mie. frumos. Închide gura. O lăsăm să se liniștească și să gătească ceva? Ia să liniștească, doamnă, să Hai, te facă. rog Dar frumos, dacă îmi ieși face afară. mâncarea iurea, eu arunc pe bătătură. Te-am rugat frumos, ieși afară. De ce te-ai în casa mea? Din casa... A, e casa ta. Da? Băi, cine a avut grijă de tactul? De la Eu spălat de- Cine? Cine? Tu? A? Tu? Tu ai Nu mă avut dă grijă pe de... mine afară din de casă. casa ta? Mihaela, Mă, Nu mă dau pe mine afară din casă. nu te dau afară din casă, nu Mihaela. te dau afară din casă? Mihaela, Deci- Nicăieri.
Dai cu minte. Cu dinții de nu mă dă la tine. parte în casă. Alea care nu să-mi pune să muncească, să-mi aducă, să-mi liniștesc copiii. Pe mine nu mă dă la parte în casă. Eu te dau afară din casă. Te-am spus, ieși afară, stai liniștit. De ce? O Nu să stau fac liniștit. mâncare. Și Ce? când o să Tu? vină copiii de la Da, tine să te da. cheme, Ei, o să- să intri în casă și o să mănânci. Ai înțeles, da? Să-mi faci tu mie mâncare. Da. De-aia- Acum Hai la, Hai, Iure. hai la, Hai, du-te. Eu pe mine nu mă dă la parte în casă. Nu te dă Nimic. afară nimeni din casă, Elie. Gata. Hai la, Gata. Cum să ies afară din casă? Mihaela, În lasă casa mea. Hai la, E casa Cum ta. să ies afară din casa mea? gata, apucă-te de curățat legumele. Hai, pune și... Hai, curăță. Să Gata, mergem pleacă. cu Pleacă de hai. La legumele, lasă-l în pace. Pe mine nu mă dai afară din casa mea. Pleacă mama de aici. Tito, dracu, de mă dau în cap. Mamaie, lasă-l, nu mai amenința cu băț. Uite, vezi, nici măcar nu știu de ce să mă apuc. De unde Hai, să apucă-te, iau bă, și de mâncare, unde să Hai să vedem unde mai te apuci. pur și simplu mai zăpăcit. Uite. Ilie, uite, are nevoie de niște apă. Eu să-i aduc Mamaie, apă. De unde o să-i aduc apă? Păi pentru mâncarea asta. Hai să vedem cum își face singur. Dacă din fața mea. Ilie, Eu să... Sau închide gura dacă stai. Doamne, vă Dacă rog, stau nu una mă să te atrage, tragați, dacă nu ți închid eu gura. Știi cum îți închid eu gura? gura plăcilie din casa ta. Ideea e dacă vrei să faci să aibă copiii de mâncare, lasă. Ideea e Ce să mâncare taci. de unde ăla? Dacă lași să facă de mâncare, o să le gătească ciorbă și tocană. Că nu da cine din fața mea, mă. Mamaie, nu mai dă afară din casă, că nu pleacă Mamă, te rog frumos, nu nicăieri. e unde casa mea, nu plec. Nici că Te rog frumos, pune mâna și fă mâncare. A, lăsați-mă, doamnă. Știi ce mâncare o să-ți facă ție, Ilie? Niciuna. Ei, Deci dacă- nu o să-ți facă ca să mâncare, fie clar că nu o nu-i să-ți fac. facă mâncare pentru că, 1. O insulți, 2. Stai pe capul ei și nicio femeie nu suportă lucrul ăsta. Deci, Ilie, dacă vrei mâncare, rogi frumos și o lași în pace să facă Asta de să o rog mâncare. frumos. Deci dacă nu rogi frumos, nu primești oricum de mâncare, că nu-ți face. O să Ce ai fac. ai să o bați? Păi da, bineînțeles. Mă, nu ajunge? Nu ajunge cu toate prostiile astea, că vorbești numai aiurel, cu toate tâmpeniile care mi le debitezi aici. Tu n-ai ce căuta aici. Lasă femeia să-și facă treaba, că eu m-am saturat și te iau masa asta și o pun în cap. Mihaela, liniște. Unde vreți să ajungeți? Puteți să-mi explicați și mie, că eu tot nu înțeleg. Ce vreți voi de la viața voastră și nu de la celălalt? Doamne, Ilie, vă tu rog, ce vrei? Să-mi pui să mănânc. Bun. Să te Așa. mănânci. Taci, mamaie, un pic, te rog frumos. Și să nu mai facă scandalul ăla, iurea. Să nu mai facă scandal. mamă, Stai, eu fac Mihaela, tu ce vrei de la el? Să plece de lângă mine, să Eu mă nu plec, bă, din lase, casa să mea. fac Dar nu să mâncare pleci din casa ta, să Nu, pleci din bucătărie. Să ieși afară din Cât bucătărie gătești? ca să pot să fac mâncare Cum să... liniștită. Hai să o... Du-te în cameră la televizor. Ești de acord? Da. Du-te în camera la televizor. Ilie se lasă în sfârșit convins și părăsește bucătăria. E primul moment când bărbatul cedează, semn că prezența Irinei a schimbat lucrurile în casă. Consilierul de urgență are și alte soluții pentru a îmbunătăți situația. Niște semințe aș vrea să le iau, ca să începem să punem în grădină acolo, să se ajute singuri. Să aibă pe ce pune mâna, pe un pătrunjel, pe morcov, pe ceapă, pe usturoi, pe ceva. Aș vrea și niște semințe pentru morcov, pătrunjel, câte un pliculeț. Salată? Așa, bun, varză de toamnă și ridic. Mulțumesc frumos! Să vedem dacă Ilie și Mihaela își pot sădi un nou viitor. După cum arată lucrurile, pare destul de dificil. Ori de câte ori cei doi soți se întâlnesc, nu fac altceva decât să se certe. Mi-ai făcut și mie o cafea? Păi, de unde? Eu am băut cafea. De dimineață, nu știi că am terminat-o. Nu Cum mai adică? am. De unde bani? Ieri banii care i-am luat, am luat mâncare. Mă gândeam la cafea eu. Dar Banii. te duci să-mi iei și mie o suică? Să-ți iau ție țuică. Păi de câte ori mai văzut-o pe mine că am venit cu sticla în mână să-ți iau ție țuică? Nu mă duc nicăieri. Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua, domnișoara Irene. Ce faceți? Stăteam la vorbă și la harță pentru o cafea și o țuică. O suică. Aha, să nu ne ieșim din mână. Da. Am Păi înțeles. E, păi eu am adus ceva ca să ne intrăm și mai tare în mână. Da. Ne-am adus semințe. Că am văzut aici semințe. aveți. Ia uite. Mi-ați făcut o mare bucurie la câtă grădina de mare am, Câtă nu de am mare? pus absolut Ia să o nimic. puie pe nevastă Am mea luat să salată, puie semințe. dar împreună ce Le are? punem amândoi. Nu. Ia să vedem Și am mai adus ceva aici. Am adus niște cuiburi de nu mă uita. Poate o să ne mai înțelegem și noi mai bine, asta Așa? să nu mă uita. Sau dacă tu mă gonești A, acasă, te uiți da. la floarea asta Ia-o pe-n și grădină. îți aduce aminte de mine. Ia să mântăm mai acum. Păi o să însămânțăm, să Haide, mergem în vedem. grădină. Păi mai întâi trebuie să pregătim terenul, da? Da. Poți să o pui, uite, pe lângă gard. Și nu să- dă voie să- vecini. Vino
mă de încoace. Așteaptă, te rog frumos, fii un piculeț calm, da? Că e abia începutul muncii. Stai și Până la sfârșit, ia stai să vedem ce punem, nu așa să face. Nu mai înjuri. Mai ușor, mai ușor, mai ușor, da? Dă cu greu, morții. O să dau cu grebla și ușurel. Nu așa, mă, trebuie să astup șanțul, că nu-i... Morții, mătii, cum astup șanțul ăsta. Ilie, stai mai calm un pic, că nu puteam să facem treabă pe nervi. Vino tu la sapa aici, că pe mine mă obosește. Cine te obosește, bă? Sapa. Sapa? Ușor. Te dracu încolo, pleacă de aici. Pleacă de dracu de aici. Stai, Ilie, nu bate, nu bate. Pleacă de dracu de Dacă nu ți-ai luat întăritorul, acum faci pe nebunul cu mine. Dă-te dracu încolo și acum sapa aia ta. Dă-te dracu încolo și acum aia ta cu tot. Da, mama e departe. Mamă, te rog, pleacă de aici. Stai, mama, nu dau pe păta. Mama? Te rog, pleacă de aici. Ilie, ia zi tu, câte poți să faci tu? Multe ai putea să faci. Că ești Dacă ar avea voință... Eu? Da. Păi toată lumea face cu voință. Uite cât a făcut numai în foarte puțin timp. Nu? Dă-o dracu coloșea. Stai, Ilie, nu mai da în ea. Du-te dracu colo, bine dracu să fii, că dau cu sapa. Stai cu minte acolo, du-te și fă treaba ta, nu mai faci așa. Ilie, uite, mergi tu în rând acolo până la sfârșitul șirului. Doamna Alina, vă rog frumos, nu mă învățați pe mine. Păi nu încerca să nu ne batem aici cap în cap cu grebla. Mama, dar stai jos, nu sta în soare. Mama, stai jos acolo, lasă-i pe ei. Mama. Mai panorama ca tine nu e nimic. Așa, ai văzut cine ține cu mine? Esta dracu. Ilie. Vă rog frumos, nu mă învățați pe mine. Nu, că vreau să vorbesc cu tine. Da, cu cine? Cu mine? Cu tine, da, Ilie. Nu învăță doamna Alina pe mine. Dar nu vreau mine. să te învăț, eu vreau să aflu de la tine niște lucruri, dacă mă lași. Ia pleacă un vecin. Deci te deranjează că pleacă la vecin. Cum deschide gura, numai minciuni iese roata din gură. Și? Părărău. Dacă pleacă la vecin, nu-i normal să aveți vecin, să vă înțelegeți? Bun nu este Ilia, nu știu. De ce? Bun de pus în grădina zoologică. Îi învață la prostii. Da. Adică la ce zi? La ce o învață? La ce mai învață? La cum să-ți dau ție una Mihaela, lasă-mă un pic să vorbesc cu el. Păi, du-te dracu încolo și Ilie, tu vorbeai cu mine, lasă-o pe ea. Și mai ce altceva mai învață? Să ducă să plimbe cu mașinile. Aoleu, cine o plimbă cu mașină? Păi eu știu. Ai văzut totul? Mihaela, eu vorbesc cu ea. Zi, ai văzut-o că a plimbat-o cineva cu mașină? Da, cred că am plimbat-o. Crezi sau ai văzut? Eu am văzut-o într-o noapte. Da? Ai văzut-o într-o noapte? Da, am stat la geam. Ai stat la geam? Da. Și unde ai văzut-o? Pe stradă? Da, pe stradă. Aoleu, și știi cine o plimba? Azi n-ai băut nimic. N-am băut, doamnă, am băut un pahar. Un pahar de ce? De-aia bea 7 căni de cafea. Dar n-ar trebui mâncare? Mai multă? N-ai voie, păi, n-ai voie. Aoleu, Mihaela, da, ești tu o gură... Vreau și eu să vorbesc un pic cu el. E bărbatul tău totuși. Vorbiți degeaba cu el. Există ceva care te mulțumește la ea? Ceva care... Zici, nu mă asta e mulțumește. bine. Nimic? Deci. Să plece la Măsa, la Constanța, mă rog, să plece, du-o dracu de aici. Și ce se întâmplă cu copiii? Lasă-i, am eu grijă de ei. Ce să le faci? Da. Poți să-mi arăți și mie cum le faci tu mâncare? Da, chiar vă rog. Da? Stai, Mihaela. Să arăt eu cum să facem mâncare, du-te dracu. Așa, chiar sunt curios. Da. Tu faci mâncare. Eu am fost bucătar în viața mea. Ai fost bucătar? Da. Gospodar bucătar am fost. Lângă locul de muncă, domnișoară, era cârciumă. Mihaela. Și bea și când se ducea acolo să îmbăta și l-a dat afară. Și de atunci ce ai făcut? M-am dus cu ziua. De 150.000. Dar ce ai făcut, concret? La sapă, la construcții, el înainte și eu săpam în urma lui. Trage bulinile, du-te dracu, uite. Ia uite ce aici. Ia uite. Du-te, fire. Mai lăsați sapa aia. Ia uite. Păi nu l-ai aruncat tu, prost. Cine l-a aruncat, fire? Aruncat. Mihaela, nu face pentru tine? Nu face nimic. Păi da, Stai. De ce spui că ai venit slugă la el? Bage un pui în gard să lovește cu ciocanul și ne înjură pe noi. Că din cauza noastră, că ne-am mutat. Nu te enerva. Ne-am mutat noi la el. Dar în schimb, să se uite la tine și să greșești? Dacă faci o blană, vino încoace, deținem blana, că tu nu poți singur să... Păi dacă mă... Păi și atunci cum vrei să nu mă uit la tine? Unde vrei să mă uit? Pe drum? Da, uite-te la bărbați, mă! Vorbiți și ce-am înțeles. Iar am ajuns la figura cu bărbații. Iar ai văzut unde dai cu puiul în blană și ajunge la bărbații care trece pe drum. Tira la dracu de bărbat, trece pe drum și spune bună ziua sau să rămână. Fraților! Așa spune. Să rămână, doamnă, eu ce să spui? Pleacă. Mihaela! Îi răspund frumos. Mihaela! Spun și eu mulțumesc sau bună ziua. Mihaela!
Un pic de liniște. Atâta tot. Uite cât m-am mâncat, vai, și gura, ia uite, vai. M-a găsit transpirația. Atâta ură s-a strâns, atâta frustrare de ambele părți, încât nici măcar nu mai acceptă că ar putea să fie și altfel decât așa, cu ceartă, cu înjurături, cu vorbe grele. Se simt bine numai în această stare. Ura asta e ca vinul, cu cât mai veche, cu atât mai tare. De când v-ați luat voi de ani de zile? Am 15 ani de când m-am luat cu ea. 15 ani. Și în ăștia 15 ani a fost întotdeauna așa supărată pe tine sau au fost și vremuri bune? A fost și vremuri bune și vremuri rele. Cred că de acum încolo o să fie și mai rele. Da. Dacă nu ne învățăm, nu ne obișnuim să ne purtăm mai bine unul cu altul. Dar am învățat și pe ea, doamnă. Eu trebuie să o învăț pe ea la lucruri bune. Da, Ilie, știu. Eu știu ce m-a interesat, Ilie, dacă tu ai fost vreodată mulțumit, fericit în viața asta. Cu prima nevastă. Ai mai fost căsătorit odată? Da. Și ea a plecat? A plecat. Am înțeles. Deci a fost o perioadă foarte grea și ea n-a rezistat și te-a părăsit. Da. Și la început cu Mihaela au fost lucrurile bine. De la ce au început toate necazurile? Păi tot de la gelozie. De la gelozia ta? Da. Gelozia de obicei, știi, numai ți se pare că celălalt ar fi spus ceva, ar fi făcut ceva. Acum s-a apucat de vorbit. Dacă am găsit o soarele pată sus. și îmbolesc cu ea. Ilie, hai, gata, te rog frumos, haideți, uite, că soarele e sus și știi că n-am voie cu plămânii mei să stau să mă bată soarele în spate. Ia pune-mă te rog frumos, vină încoace să facem, să terminăm. Că dacă nu dă dracinea de grădină, eu mă duc în casă, să știi. Ajunge atâta vorbărie. Că eu nu mai pot, mie mi-a ieșit sufletul aici. Haide, mișcă curul aici la muncă. Haide că dă dracinea de sapă. Dă dracinea de sapă. Ilie, deci să simte bătrân. Ilie, hai te rog frumos, să nu fii femeie, nu sta în sapă. Nu sta în sapă, n-am venit aici să stăm în sapă. Gata, păi ajunge atâta vorbărie, ia uite. Uite, soarele e sus. Nu, mai gata. Ce mai? Hai că dă draci, eu mă picioarele mele de greu. Eu mă duc să stau și eu liniștită și să-mi beau o cafea. Că tu stai de vorbă cu domnișoara Irina. La mâncare am eu grijă și de mâncare, da? Dă dracinea de sapă, o face eu și pasta. Toată viața la cafele. De nimic. Ia țigara și cafeaua, apă. Da. După câte a îndurat de-a lungul vremii, sunt de înțeles accesele de furie ale Mihaelei. Ilie, în schimb, știe una și bună, că el e bun și nevasta rea. Hai, bă, eu muncesc toată ziua. În grădină, tu bei cafea, firea. Am muncit și eu, n-am mai putut și acum ți-am și spus, eu mă duc să mă odihnesc, să-mi fac și eu o cafea. Tu să te odihnești? Da, eu să mă odihnesc. Ia vină bă încoace, firea cum să fii, vină încoace. Vină încoace. Te-ai dreia cu încolo și ia. Ce faci, mă? Ia-uite, Dă-i mine, mă? Te-ai dreia cu ce? Te-ai dreia cu ce? Te-ai dreia cu ce? Stai, Mihaela, stai că mai rău te enervezi, Mihaela. Mihaela, te-ai cu ce? Mihaela, stai liniștit. Stai cu mine, bă. Păi trebuie că faci tu școala asta cu tine, mă. Măi, oameni buni, să vă loviți. Mihaela. Nu facem. Stai cu mea. Te-ai dreia cu gore. Mihaela, Ilie. Pentru o cât de nenorocit. Du-te și beași tu niște apă, Ilie. Hai niște apă. Mă duc să beau. Bea niște apă. Apă trebuie noroc pe norocul tău. Aoleu, Mihaela. O să beau firea. Firea de nenorocit. Ai plecat acum, când vii acasă? Unde te duci? Unde te duci să vedem? Gata, s-au închis cârciumile pentru tine. Da, s-au închis. Te pun eu pe tine cu botul pe labe. Să vedem ce o să faci. Povestea lui Ilie și a Mihaelei e ca un meci de box. Adversarii se lovesc, fac o pauză, iar apoi o iau de la capăt. Din orice, absolut orice, mie îmi găsește motive. Nod în papură. Am văzut. Cafea să nu beau. Țigara să nu fumez. Înțeleg, aici cu țigara are dreptate. Dar sunt prea multă stresată și câteodată mai găsesc refugiu în cafea și țigară. Păi, domnișoara Irina, asta iarnă, când zăpada era până la genunchi, noi n-avem lemne, trebuie să le cumpărăm sau mergem în pădure să le aducem cu sfinari. Uscături. Era zăpada până aici, eu bolnavă, am plecat cu 2 femei la lemne.
El stătea bine mersi îmbrăcat la 4AC, călcat, în poartă. Nici măcar n-a venit înaintea mea să-mi ia lemnele de la spinare. Seara veneam acasă, făceam temperatură. Luam medicamente și dimineața plecam înapoi. Am făcut căruțe de cracă, mi-a vândut lemnele, mi-a luat banii, mi-a băut. E bine atunci când ai un ban să-ți cumperi ce ai nevoie imediat, să nu stai cu el să-l ții. Pentru că asta este viciu, asta e darul beției și orice bețiv bea și apa de la pui o bea. Și mai e ceva, să știi, și tu îi faci foarte multe reproșuri. Și mama lui îi face foarte multe reproșuri și el aude reproșuri din toate părțile. Și atunci la cârciumă, acolo se duce, că acolo nu mai face nimeni niciun reproș. Dimpotrivă, acolo e cu cât bei mai mult, cu atât mai bine. E limpede că și Mihaela greșește uneori, zgândărindu-l pe Ilie. Consilierul de urgență vrea să o învețe să trateze situațiile tensionate cu mai mult calm. Să vedem cum se descurcă Mihaela în momentul în care Ilie se întoarce de la cârciumă. Te-ai mai liniștit un pic? Eu? Nici atât. Nu te-ai mai liniștit? Nu. Uite, ea s-a mai liniștit. De ce? S-a liniștit, uite, a băut apă, s-a calmat. Și ne gândeam, poate mergem să terminăm grădina aia de săpat, de pus acolo semințe. Ai liniștit să pui grădina? Da, m-am liniștit și eu și hai să încercăm să facem, să ajungem amândoi la un compromis. Așa. Da, să nu ne mai bătem cap în cap ca doi țapi și să încercăm să facem ceva. Ia să te văd eu acum pe tine, doamna Mihaela. Uite găleata acolo pe masă. Bun, hai că eu țin semințele. Da. Hai fi mai ușor așa, da? O să fac mai întâi așa rânduri, câteva, apoi am să presar ridichea, o să o pun aici. Bun. Da? Gura, m-aș fi lovit în putul ăsta. Unde-i cana? Aici la margine punem ridichele, că sunt mai mărunte probabil. Ia că le ud eu acum. Ia, stai, nu le uda acum, nu le uda. Normal ar fi fost bună o stropitoare. Ia, încearcă să fii cald, da? Hai. Nu așa să face, că nu stropești până în casă. Stropitoare, păi uite normal așa, că stropitoare. Hai, gata, nu așa să face, nu. Ilie, nu stropim până în casă să iasă praful. De ce? Aveți o frumos, sticlă hai. de plastic? Hai, adu o sticlă de plastic. Ia dă niște gauri aici. Ia uite ea. Mai cu răbdare, Elie. Stai, că nu merge cu aia. Cum să nu merge? Nu merge, strici sticla. Stai, Elie! Lăsați că o stai eu acum. Ei, vino cu așa. Ia stai. Dă-te dracu acolo așa. Du-te de aici. Eu încerc să fiu femeie, să fiu o doamnă în fața ta, să tac din gură și tu îmi dai în față. Du-te de... Pleacă de aici. Pleacă de aici. Du-te că ești nesimțit. Du-te. Lasă. Ce om nesimțit, Doamne. Uite, să vezi ce stropitoare. Eu lăsat-o lângă. Câtă răbdare poți să ai imediat. omul ăsta. Pleacă de aici, du-te dracu de aici. Nu dăm copii, nu mai dăm copii. Du-te dracu acolo. Nu mai dăm copii, că spar capul acum. Hai, lasă tu, greblează. Până nu te potolești, nu te calmezi, nu mai facem nimic. Eu nu mai fac nimic. Nu mai fac absolut nimic. Nu fac nimic, te rog frumos, trebuie să te potolești odată și pentru totdeauna. Sau măcar acum, o oră, da? Sau cât durează, o jumătate de oră. Ați venit pe capul meu aiurea? Măi, Ilie! Nu, n-am venit pe capul eu te-am tău rugat aici. frumos. Păi, jigodia asta? Udă, Ilie, hai, udă. Lăsați, foarte bine. Nu mai călca, mă, pe ele. Aoleu, mamă, să alege praful de toată munca. Nu mai face, mă, așa acolo, că le-ai strâns pe toate. Ilie, deci nu facem nimic cu grădina asta. Ne-am lins pe Ne-am vot. blocat, gata, Poți să ne-am duc? blocat. Cu doamnă, că a fost o jigolie în viața ei. Seamănă-l tu atunci și lasă-o pe ea în pace. Hai să te văd pe tine ce poți să faci. Că ea până acum n-a făcut nimic bun. Vreau să faceți împreună câte ceva. Ea să dea cu grebla, să pună semințele, tu să le uzi. Fă-le tu dacă vrei, tu dacă e curtea ta. Hai, Mihaela, lasă-l pe el. Hai, lasă-l pe el să vedem cât e de vrednic. Că poate chiar face treabă bună, dar lasă-l în pace. Hai. Ilie rămâne singur în grădină. În starea în care este, îi e greu să stea în picioare, dar păi să mai da și cu sapa. Nici nu pot să mă uit, o să-și bată joc acum de toate semințele alea și o să... Ce, că nu-i dau voie să le pună în pământ. Asta e ca păcală care a urcat vaca sus în fânar ca să-i dea să mănânce, că nu a putut să coboare fânul jos. În timp ce Ilie lucrează, Irina, Mihaela și copiii îl privesc de pe pridvorul casei. Melaniu! Stai puțin, Asu. Adu-te minții, tată, că mă tacește unde plecata dracu.
Uite, dui câteva semințe ce aveai tu în pumn. Într-un pumn, da? Unde sunt semințele? Dui Sunt ceva. aici lângă mine. Așa, dai ceva, orice. Da, și să spui, uite, tată, pune semințele astea și hai, gata, potolochește. Pune-le tu, zic că l-ajuți, da? Da. Ce, tată, ce semințe e astea? Ia dă-le coace, tată, dă-le coa! Dă-te coace, dă-te dracu acolo, firea cu să fii! Dă coace, dă-te dracu acolo să te... Samăneu, du-te dracu, că măta e plecată! Dă-o dracu încolo așa! Samăneu! Dă-o dracu încolo așa! Ia dracu să fie! Melania își consolează sora mai mică. Mihaela nu acceptă ca Ilie să-i lovească pe copii și vrea să pună lucrurile la punct. Asta chiar nu trebuia să faci. De ce? Da? Te rog frumos, încearcă să te calmezi. Gata. Elie, Mihaela, n-avem ce discuta. te rog frumos. Te rog eu frumos, Mihailo, în fața... Dă-te Ilie, nu mai da în ea. Gata, gata, încerc Elie. să am răbdare. Dar Pleacă când de e aici. vorba de copii, îți dau în cap. Ai înțeles? Copiii mei, nimeni nu se atinge de ei. Rup cu dinții din tine. De copii să nu-mi te atingi. Ai înțeles? Mă, copiii ăștia sunt crescuți de mine. Tu n-ai fost, bă! Ilie, Tu n-ai fost, bă! gata, ajunge cât Tu n-ai pleacă. fost! Pleacă, vină încoace. Dă-o dracu încolo așa! E ta dracu ce este! Te mete copilul, ea unde a fost? Prețul ăsta rămâi cu el. Ăsta e prețul. Morții, uite, cu cine mai seamănă eu aici? Deci asta este, eu nu vreau să te conving de o altă decizie, dar lucrurile nu se vor schimba cu el. Așa vor fi. Ia să vedem aici. O singură dată dacă mai dăm copii. O să dea un copil. Atunci moare de mâna mea. Nu, Mihaela, nu așa trebuie lucrurile. Degeaba. Hai să vedem unde este Georgiana. Că și Georgiana trebuie să o alin, da? Nu. Bine, cu ce? Alin. Unde ți-a dat? Ia uite mâncava și pura, cu ce seamă? Aoleu! Aoleu, mamă, care m-ai făcut! Am muncit toată viața mea. Am arat, am plătit. Ce să fac eu pe arătura asta? O vrea Dumnezeu să scăpăm și noi de asta. Hai, gata. Uite, eu am să mă liniștesc. Da? Și hai să te liniștești și tu să nu mai plângi, da? Hai, te rog frumos. Gata. Uite, stai aici jos. Hai. Stai aici jos. Gata. Are nevoie de tratament. În starea în care a ajuns, mi-e teamă că foarte puțină lume mai poate să facă ceva cu el. Ți-am spus, fără dezalcoolizare, nu. Asta nu e viață. Iar copiii ăștia, scuză-mă, dar în curând, o fată cum e Melania nu o să mai aibă răbdare cu așa ceva. Și o să o ia, o să ducă de acasă. Da. În viață există momente când iei decizii care îți marchează viitorul. Un astfel de moment trăiește acum Mihaela. Ea realizează că e mai bine să-i consulte și pe copii pentru a lua cea mai bună decizie. E bine că sunteți aici cu toți împreună. Pentru că va trebui să luăm o decizie. Și eu vreau să știu părerea voastră. N-aș vrea să fac ceva de capul vostru, cât de capul meu, ca atunci când o să ajungeți mai mari să-mi spuneți că v-am despărțit de tata și că n-ați avut șansa să fiți împreună cu el, da? Ia, gata, uite, eu nu să mai plâng, da? Nu mai plânge nici tu. Viața este uneori nedreaptă. Mihaela e nevoită să le prezinte copiilor cele două opțiuni pe care le au. Rămânem în continuare aici, în casă, cu tatăl vostru, cu mamaie, dar să încercăm fiecare să depunem un efort, o contribuție, ceva, da? Să încercăm să-l schimbăm. Să facem ceva care să îi fie și lui bine sau va trebui să plecăm. Nu, să stăm aici. Să stăm aici? Da, să... Deci, decizia voastră este să stăm aici, dar voi va trebui să ne acordați tot sprijinul vostru, da? Pentru că eu singură nu o să pot să răspesc. Da. Asta este ultima șansă care o mai dăm tatălui vostru, să rămânem o familie unită, da? Da. Hai, fii-nu la braț. Și nu mai plânge. Gata, hai. Acum ne liniștim, da? Eu știu că voi iubiți pe tata și
Tocmai de asta v-am întrebat și n-am vrut să fac de capul meu absolut nimic. Nu mai plânge, gata. Uite, eu nu mai plâng. Da? Eu nu mai plâng. Gata. Sângele apă nu se face. Cu ochii în lacrimi, copiii au decis că familia trebuie să rămână reunită. E una dintre deciziile cel mai greu de luat, însă, indiferent care va fi decizia, aceea trebuie respectată. Ce faceți? Ce ați decis? Ce ați hotărât? Am discutat împreună cu copiii și nu vor să plece. Nu vor să plecați. Și m-am gândit și ne-am gândit să-i mai dăm o șansă lui Ilie? Da. Eu ți-am spus care sunt soluțiile și știi care e părerea mea. Da. Și știi că decizia asta o accept așa cum este, pentru că e decizia ta. Nu cred că e decizia cea mai bună. Hai să-i spunem și lui Ilie lucrul ăsta. Vrei să-l strigi? Da. Vrei să-l chem să vină? Da. Ilie? Ne-am liniștit, Ilie? Suntem un pic mai calm decât înainte? Cred că da. Cred că da. Uite, aici s-a luat o hotărâre foarte mare pentru familia voastră. Ei au hotărât că rămâneți împreună. Și știi de ce au făcut lucrul ăsta? Pentru că țin cu toții la tine. Pentru că te iubesc. Nu știu, să vedem. Nu crezi că te iubesc? Să vedem pe parcurs. Ilie, dacă nu te-ar iubi, sincer, n-ar rămâne lângă tine. Uite-te bine la ei. Sunt niște oameni absolut minunați și ți-a dat Dumnezeu o familie așa cum puțini oameni au. Ilie a primit un vot de încredere din partea copiilor. Să vedem în ce măsură e dispus să renunțe la vechile metehne. O masă în familie e cel mai bun prilej de a vedea dacă lucrurile s-au schimbat. Ia, Mihaela, ți-am adus să faci mâncare la copii. Ia găleata asta și du afară și dacă vrei poți să vii puțin, să mai stai și aici cu mine. Eu aș vrea acum să stau la discuții cu tine vis-a-vis de decizia care am luat-o cu copiii ăștia. Eu vreau să fiu și încerc să fiu destul de calmă. Dacă ție îți pasă de copii, aș vrea să, nu știu... Ți arăt eu acum cum să curăță cartofi. Nu așa, te rog frumos, știu cum să curăță cartofi. Încerc să fac ceva, da? Pentru familia noastră, pentru noi. Uite, Ilie, dacă vrei, poți tu să cureți ceapa, Ilie. Da? Da, uite aici. Dă-mi Mihaela și mie un cuțit. Așa. Curățați împreună legumele. Curăță. Poftim. Ce e acolo? Da, ai făcut-o praf. Nu, Melania, te rog frumos, du-te, stai jos sau du-te, încearcă să stai, mai vrei să te mai duci afară. o ceapă? Nu vreau. Nu vreau nimic, gata. Cu toate că chiar te pricepe să tai, că asta nu pot să înțeleg, că nu știe un om să curețe o ceapă, dar tu ai încercat acum să-mi arăți că tu-ți bagi joc de mine și de absolut tot ce vreau eu să fac pentru familie, pentru noi, pentru tine, da? Să te vedem cum faci mâncare. Uite, stai. Eu cred că până acum am știut să fac mâncare și copiii au crescut cu mâncarea făcută de mine. Asta nu înseamnă că... Să te văd cum o faci. Hai mai repede, Mihaela, că mi-e foame. Ilie, mâncarea nu se face bătând din palme și dacă... Nu pot, data. Păi stai acolo, De ce? Ești pe post de... Ești pe... Trebuie și cu carne amestecată. Toată ziua, bună ziua, numai cartofi, numai ciorbă, asta... Deci, practic, vorba este că trebuie să muncești ca să aduci carnea aia, ca să ai de unde să... Pe unde să muncesc? Bine, acum eu nu ți-am spus că trebuie neapărat. Am înțeles, da? Nu vreau să ne certăm sau să ajungem... Gata, eu n-am încercat să deschid discuția unde să te duci la muncă. Amestecă și morcovea cu Poți să-l ceapă. amesteci. Deocamdată tai ceapa și după aceea tai morcovul. Păi amestecă acolo cu totul. N-ai încredere în ea? Încerc să am. Mihaela, n-ai încredere în ea? De prea multe ori m-a dezamăgit. Eu încerc să mă las de băutură, să fie lucruri normale, dar să fie și ea înțeles, să mă asculte și ea pe mine. Chiar că biu de la băutură, să nu mai încerce să biere, să mă drăcuie. Păi cum încerci să te lași de băutură dacă tu vrei ca ea să te înțeleagă când vii tu de la băutură? Păi că ceva să bate capul în cap. Poate că beau, poate că biu pilit. Așa. Dar să te lase în pace. Să mă lase în pace, să mă duc în casă, să mă culc. Ea începe să mă drăcuie. Asta înseamnă că te lași de băutură dacă vii pilit? Nu se poate în cazul ăsta să umbli cu jumătăți de măsură. Tu asta vrei să faci. Să fie nici albă, nici neagră, să fie gri. Dar nu se poate. Bine, doamnă, eu o să le arăt. Să încerc să facă tot posibilul
să nu mai beau. Pune-te în locul meu pentru câteva clipe, pentru câteva momente, da? Să vezi dacă tu o să poți să stai să suporți toate lucrurile care le suport eu de la tine. Pentru că tu, dacă n-ai bea, ai fi om. Tu dacă bei, nu ești om. Eu ți-am dat o șansă ție, vis-a-vis de alcool și de toate greutățile și răutățile care mi le faci tu mie. O să-l lași. Îl las. Uite, m-am hotărât în fața lumii. Vreau să mă las de băutură. Așa, cu tărie, cu forță, să simt că vine din sufletul tău. Nu că o să-l las. Dar tu îmi promiți că te ierți de toate prostii care le-ai făcut în casă? Și pe unde ai fost? Bine, cu toate că n-am făcut nimic. Hai să-ți dau ție dreptate. Hai să fie ca tine. Da, mă las de toate relele care le-am făcut. Vreau să aud și de la tine același lucru care le-am spus eu. Se poate? Bine, îți promit că mă las de băutură în momentul de față. Ilie și-a luat un angajament important. Să vedem dacă promisiunea din bucătărie e valabilă și în curte. E bună, copii? Da. Dacă am lipsește carne de la mâncarea asta. De ce nu i-ai dat tu bani ca să cumpere carne? Deocamdată am mâncat. Mulțumesc pentru masă. Să fii sănătos. Dar, în definitiv, pot să-mi dați să mă duc să beau și eu ceva după această mâncare? Mi-e sete și mie. Pe bine, mă, Ilie. Măcar Era să rămână un nod în gât, că am înghețit ultimul duminică de pâine. Care a fost vorba noastră? Deci tu mi-ai promis în casă, când făceam mâncare, mi-ai promis că tu vrei să te lași de băutură. Ori mănânci 2 linguri de mâncare și îmi spui mie acum, în momentul ăsta, că mă întreb dacă poți să bei un pahar de băutură. un pic de bere sau... Păi și o să vrei mai mult, din ce în ce mai mult. Nu, eu îți promit că nu merge mai mult decât un par de bere. Poți să-mi dai și mie niște bani să mă duc să-mi beau un par de bere? Nici nu am și chiar dacă aș avea, nu ți-aș da. Te duci la un vecin și mi-i 10.000, 20.000 Ușurel că... să beau un par de bere. De ce tot încerci să dai? Nu mă duc, nu mai bate cu pumnul în masă, că-l bați degeaba. Tu chiar nu vrei să te schimbi? Ai promis că nu mai bei? Păi nu după masă, nici după masă, nici înainte, nici seara, nici dimineața, absolut deloc, niciodată. Îmi pare foarte rău că am ales momentul ăsta în care să rămân în curtea asta. Foarte, foarte rău. Trebuia să-mi iau copii, haideți mamă, Valea. Minunea n-a durat decât jumătate de oră. Ilie a revenit repede la vechile obiceiuri. Copiii îl iau la rost. Să ducă tata să împrumute măcar 20.000 și până devenim în altceva. Păi ce altceva? Nu s-a împrumutat pentru noi să ne dea nouă la școală și s-a împrumutat pentru tine? Da, să-mi beau și eu o parte de bere. O să mă duc tata și să muncesc. Dar te rog eu, du-te la măta și spune să-mi dai și mie 10.000 să... Fii cu minte, mă. Fii cu minte. Ai bani în buzunar, mă. Unde am, mă, bani în buzunar? E țigălii, eu n-am. Dracu, să faci toate alea. Cine știe ce mai faci? Numai asta știi. Păi eu sunt alcoolic? Dar ce ești? Unde vezi tu că sunt alcoolic? Poți să spun pe partea cealaltă, ești bețiv. Băi, Florin, du-te mă la măta și spune să-mi dai și mie 10.000. Nu te duci. Du-te, mă, odată! Nu! Nimic nu poate fi mai aspru pentru un părinte decât judecata copiilor. Și copiii au dreptate, vorbesc adevărul. În timp ce Florin și Melania se ceartă cu Ilie, consilierul de urgență îi propune Mihaelei o nouă soluție. Să vorbim cu cei din sat care vând băutură, să nu-i mai dea. Hai să luăm copiii, să mergem cu ei în sat. Asta e încă ceva la care m-am gândit și să vedem cât de funcțională poate să fie. Da. Florina, Melania, Florin, Melania, o să veniți cu noi puțin, da? Da. Măcar așa, dacă o să-i vadă pe copii, poate de dragul lor, de mila lor, o să înțeleagă că nu trebuie să vândă băutură. Da. Unui om care trebuie să se lase de băutură. Ce o să iasă, o să vedem. Ca o ironie a sorții, pentru câteva minute rolurile se inversează. Ilie e acasă, în timp ce restul familiei se află la cărciuma din sat. Bună ziua!
Am venit cu o rugăminte mare la dumneavoastră. Îl știți pe Nailie Petcu? Da, Așa. foarte bine, da. Noi am venit cu o rugăminte să nu mai serviți ca și client. Da. Pentru că el bea și ultimii bani din casă, ia și bea. Da. Și foarte rău, el ar vrea să se lase, pentru că e foarte conștient că băutura îi face rău. Dar trebuie și ajutat, pentru că asta e boală foarte grea. La dezalcoolizare... Exact, toată lumea trebuie să contribuie, că e o comunitate mică aici, e un sat. Da. Ne ajutați, da? Da, sigur, cu toată plăcere. Mulțumim foarte mult, Sărmuna, la revedere, tanti Geta. Consilierul de urgență a făcut tot ce îi stătea în putere pentru a-l ajuta pe Ilie. Mâine, Irina Petrea nu va mai fi aici, însă problemele vor rămâne. Rezolvarea lor depinde doar de cei doi soți. Omul vine, dar mai și pleacă. Și ar cam trebuie să merg la alte treburi. Împreună cu Mihaela am fost și am vorbit în sat. Să nu ți se mai vândă băutură. Înțeles. Ca să fie ajutat. E și asta o formă de ajutor. Da. Va trebui să lupți cu acest lucru ca și cum ai lupta cu un demon. Mihaela, tu trebuie să ai ceva mai mult autocontrol. Trebuie să faci un efort și tu. Tot de dragul copiilor și al tău și al familiei. Puteți să vă gospodăriți în așa fel încât măcar să obțineți cele necesare în mare parte, dat alimentației de aici, de pe bucata asta de pământ. Măcar treaba asta în gospodărie trebuie făcută. Da, asta nu poate fi făcută dacă nu te lași de băutură. Să mă las de băutură. Dacă vreți să vă ajutați, e bine și o să fie bine. Dacă nu, o să vă dezbinați. Iar copiii ăștia n-au niciun viitor. Adusesem niște floricele. Da. Și am zis să le puneți aici, nu neapărat ca să vă aduceți aminte de mine, dar ca să vă aduceți aminte de toate câte le-am discutat. Sunt florile de nu mă uita. Ba, hai să le luăm și tot ce avem nevoie de unelte. Unde le punem? Aici la poartă? În față, da. Ba. Stai. Am văzut și eu. Așa. Foarte bine, Mihaela. Uite, dacă îmi dai un piculeț greb la ea. Lasă că dau eu. Hai. Nu, încearcă să-l faci așa. Faci tu frumos. Învață-te, Mihaela, să prășești. De ce? Nu știa? Nu știe, că am învățat-o, dar degeaba am învățat-o. Uite, Mihaela, cum să pune niște flori. Fii-te la mine aici. Așa, cum te învăț eu. Taci, că nu m-am învățat. Hai, lasă, pune-le tu cum știi tu, Ilie, Uite și așa. lasă pe ea să le pună cum... Dar acum acolo m-am lăsat de băutură și o să te învăț să muncești. Dacă ai să reușești să lași și gura. Dar lasă să-ți arate, de fiecare dată să-ți arate. Ce frumos este, vezi? Foarte frumos. Florile astea o să iasă frumoase aici. Să sperăm că florile vor crește frumos, la fel și Florin, Georgiana și Melania. Până atunci însă e momentul ca Irina Petrea să-și ia la revedere. M-am pupat. Aveți grijă de voi. La revedere. Sărmâna? Vă mulțumesc că m-ați învățat foarte bine. Greu ție trebuie să știi. Bineînțeles. Doamne ajută. La revedere. La revedere, numai bine, sănătate. Numai bine? Sănătate.